Salutare, dragi prieteni! Neprihănitul Călin Georgescu ar fi înșelat niște oameni de afaceri, între care un afaceri român, cu 1,1 milioane de euro. Asta spun documentele DICOT de la această oră. Vom vedea despre ce e vorba cu siguranță în acest weekend, pentru că vor apărea foarte multe informații și detalii despre acest subiect. Și intrăm direct pe această știre pentru că mi se pare foarte, foarte interesantă. Călin Georgescu ar fi încercat să facă rost de bani prin tot felul de modalități. De exemplu, omul de afaceri Răzvan Leu susține că acesta a emis ordine de plată fără acoperire pentru a stinge o datorie de 1,1 milioane de euro, potrivit Antena 3 CNN. Avocata omului de afaceri din Buzău spune că Georgescu a afirmat încă din 2021 că va candida la alegerile prezidențiale din 2024 și că banii îi trebuiau pentru a strânge fonduri în vederea campaniei sale electorale. Lui Răzvan Leu i s-ar fi propus să intre într-o afacere legată de tranzacția aurului, astfel, pentru a obține 6 milioane de euro de la o bancă din Elveția, omul de afaceri a dat o garanție de 1,1 milioane de euro. Suma ar fi trebuit returnată, dar asta nu s-a întâmplat. Clientul meu l-a cunoscut pe Călin Georgescu în vara anului 2021 cu ocazia unei vizite la o mănăstire din Câmpul Lung, Mușcela. Aici l-a cunoscut prin intermediul domnului Ion Negoescu și de atunci au început problemele. Știți despre ce este vorba foarte mulți dintre voi. Mie mi se pare că acest Călin Georgescu, așa cum îl vedem noi în momentul de față, disperat că o să-i bată toți creditorii la ușă în curând, pentru că ăsta este un lucru inevitabil. Când împrumuți bani, trebuie să și restitui, iar după părerea mea nu mai este nici o mirare, niciun lucru de care să ne pună un semn al întrebării de ce Călin Georgescu este așa de disperat să devină președintele României și de ce vroia să naționalizeze, bineînțeles, și minele de aur. Să naționalizeze totul în România, așa ne zicea Călin Georgescu, nu? Și se pare că minele de aur ar fi fost promise, din păcate, unor oameni de afaceri care ar fi trebuit să preia niște datorii de la șarlatanul ăsta, de la excrocul ăsta, care, așa cum vă spuneam, avea un singur scop, să ajungă președinte ca să-și plătească datoriile făcute la diversi oameni de afaceri, cu exploatările de aur ale României și de aici și obsesia cu naționalizarea. Bun, din păcate, noi ne facem rău cu mâna noastră și ați văzut și ieri agitația asta mare, încă mitul lui Călin Georgescu nu a căzut definitiv, cu toate că, din ce am observat, a scăzut foarte, foarte mult în sondaje, dar, așa cum se observă la orizont, acest Călin Georgescu, acest electorat al lui Călin Georgescu, va fi preluat cu siguranță de către oamenii, de către șacalii suveraniști, în frunte cu George Simion, care l-ați văzut și ieri perindându-se în jurul lui Călin Georgescu când și-a depus candidatura la BEC. Acum, ce să vă spun? Anularea sau, suspendarea lui Călin Georgescu, interzicerea candidaturii lui Călin Georgescu
poate să aibă și un efect de bumerang, adică să crească suveranismul. Pe de altă parte, nu poți să lași un om precum Călin Georgescu să candideze, pentru că este un om care candidează, de fapt, împotriva Constituției României, pe care nu o respectă, vrea să o demoleze și astfel, în mod legal, n-ai avea cum să lași pe Călin Georgescu să candideze. Dar Putin și regimul criminal de la Kremlin și-a atins, din păcate, în momentul de față, așa cum se vede, scopurile și, din păcate, eu spun, noi ne-am cam făcut-o cu mâna noastră pentru că la nivel național nu avem foarte, foarte multă gândire critică ca popor. Pentru că democrația nu este, oameni buni, despre vorbe goale, nici despre instincte sau sentimente. Nu poți vota sentimental cu gândul că votezi un harap alb pe cal. Alb. Da, dacă se poate. Harap alb pe calul alb să vină. O democrație funcțională implică, de fapt, ca oamenii să fie foarte, foarte bine informați și să ia decizii pe baza acestor informații. Nu pe baza propagandei, nu pe baza instinctului, nu pe baza a tot felul de lozinci lansate de sociopați, lozinci care sunt preluate apoi de oameni și penemestecate precum adevăruri, inspirație divină sau cum se spun, iubire cosmică, ce ne-a mai dat nenea ăsta. Deciziile trebuie să le luăm logic, pe baza unor dovezi clare, verificabile, nu pe baza sentimentelor, așa cum vă spuneam. Dar ca să facem toate aceste lucruri avem nevoie, știm foarte bine, de gândire critică. Iar dacă nu avem gândire critică și nici educație, și nu suntem nici prea buni prieteni cu cărțile, eu zic că am face bine să-i ascultăm pe oamenii care le au. Adică oamenii mai educați decât noi, oamenii care au citit mai mult decât noi, oamenii care gândesc mai critic decât noi. Dar, bineînțeles, gașca asta, tagma asta a georgeștilor se crede prea deșteaptă și prea bine informată și ne vede pe noi, proștii, care nu vedem ce binefaceri vrea să ne facă Georgescu. Binefacerile lui Georgescu era să jefuiască această țară, oameni buni, de aur. Și să plătească datoriile. Ăsta este un datornic, că cred că nu o să reușească să-și scoată pârleala nici de acum în 100 de ani. Adică la câte datorii și-a luat pe cap. Și chiar vreau să vă mai prezint ceva. O conversație pe care nenea ăsta, niște oameni de afaceri o aveau între ei referitor la CG. Și ce spune? M-a sunat ieri Călin, ieri Dimi, că astăzi mă sună să-mi confirme. Celălalt îi spune, pe mine nu m-a sunat din 24 octombrie. E foarte supărat pe propriul eșec. Da, este el greșit, nu proiectul. Mare adevăr ai grăit, zice celălalt. Trebuia să văd și eu asta mult mai de mult, să nu te mai amestec în povestea asta cu final tragic. Celălalt spune, sperăm să nu fie cu final tragic. Povestea lui este cu final tragic, zice. O să-l marginalizeze toți și la ce orgoliu are, o să sufere cumplit. Hai, și pasă de suferința lui. Mai devreme sau mai târziu trebuie să reușesc să-ți recuperezi banii. O chestiune de onoare, dar și de datorie. Ăsta este, cred că, omul de afaceri din Buzău care a dezvăluit că Georgescu i-ar fi spus lui Răzvan Leu încă din vara anului 2021 că intenționează să candideze la alegerile prezidențiale și este în proces de strângere de fonduri pentru campania sa electorală. Omul de afaceri din Buzău a susținut că Georgescu i-ar fi impus
să se implice într-o afacere legată de tranzacția aurului pentru a obține o linie de credit de 6 milioane de euro de la o bancă din Elveția. Și așa cum știm, Răzvan Leu, omul de afaceri Răzvan Leu, a achitat o garanție de 6 milioane, o garanție de 1,1 milioane de euro, scuzați-mă. În jur de 5,5 milioane de lei. Bun.